Te-ai întrebat vreodată cât de complicat este să editezi un video? La început pare greu, până când vezi cât de simplu poate fi. În următoarele minute vei înțelege bazele editării în DaVinci Resolve și vei ști suficient cât să deschizi un video și să începi să-l editezi. Primul lucru pe care îl fac este să descarc programul DaVinci Resolve de pe site-ul oficial blackmagicdesign.com. Aici există două versiuni ale programului, una gratuită și una plătită. Eu folosesc varianta gratuită pentru că, sincer, are cam 90% din funcțiile versiunii plătite și este mai mult decât suficientă. După instalare, când deschid programul, apare acest ecran de start unde voi avea toate proiectele. Apăs New Project, îi dau un nume și intru direct în interfață. De obicei se va deschide fie în pagina Cut, fie în pagina Edit, pentru că de aici începe editarea. Aici, în partea de jos, sunt toate paginile importante ale programului, fiecare cu rolul ei. Media pentru import, Cut pentru editări rapide, Edit este pagina în care petrec cel mai mult timp și unde construiesc efectiv videoclipul, Fusion pentru animații și efecte vizuale, Color pentru colorizare, Fairlight pentru partea de audio, iar Delivery este locul de unde export videoclipul final. Înainte să încep, merg în dreapta jos la setările proiectului. Aleg rezoluția 1920 cu 1080 și 30 de frame-uri pe secundă, suficiente pentru majoritatea videoclipurilor și mai ușor pentru calculator. Nu schimb nimic altceva în afară de Proxy Media Format. Mă asigur că nu este setat pe ProRes 422 pentru că este prea solicitant, în schimb aleg H264. Salvez și merg mai departe. Acum, pentru a păstra totul simplu, o să intru direct în pagina Edit, unde voi construi videoclipul. Pentru început, import materialele în Media Pool. Pot face asta cu click dreapta, Import Media, selectez fișierele și apăs Open. Sau le pot trage direct din folder. Dacă apare mesajul legat de rezoluție, apăs Change ca să fie totul sincronizat. Bineînțeles că pe parcurs pot adăuga aici orice: video, imagini, muzică sau efecte sonore. Acum am clipurile în Media Pool, dar încă nu am un videoclip. Pentru asta am nevoie de un timeline. Pot crea unul din click dreapta, Create New Timeline, sau pur și simplu trag un videoclip oriunde în zona de jos. Cu albastru am track-ul pentru video, iar cu verde este track-ul audio. Aici am timeline-ul pe care tocmai l-am creat. Aici este zona în care voi crea videoclipul. Linia aceasta roșie este cursorul, pe care îl pot trage sau dacă apăs Space, clipul începe să ruleze și cursorul începe să se miște de la stânga la dreapta. De îndată ce cursorul trece peste clip, acesta se va vedea în fereastra de vizualizare de sus. Sus am bara cu toate instrumentele pentru editare, dar multe lucruri le pot face cu selecția normală. Pot trage de marginea unui clip ca să-l scurtez, atât la final cât și la început. Dacă vreau să tai precis, apăs tasta B pentru a activa Blade Tool și tai unde am nevoie. Apoi revin la selecție cu tasta A și rearanjez clipurile. Dacă vreau clipul acesta să fie primul, îl trag în timeline, îl ajustez și îl pun în față. Dacă pun un clip peste altul, se va vedea doar cel de sus. Timeline-ul se citește de la stânga la dreapta și de sus în jos. Am și track pentru audio. Pot trage o melodie, un voiceover, de fapt pot pune câte melodii vreau. Le pot pune unele sub altele, dar spre deosebire de video, track-urile audio se vor auzi toate în același timp. Pentru a modifica volumul unei melodii, măresc puțin zona aceasta, trăgând de această bară și acum pot vedea această linie orizontală care reprezintă nivelul volumului. Dacă trag în sus sau în jos, măresc sau scad volumul, dar eu folosesc mai mereu inspectorul pentru a reduce nivelul melodiei. Selectez clipul audio, merg în dreapta și setez volumul în jur de -20 pentru melodiile care rulează în fundal. Acum, dacă vreau să modific ceva la un clip, îl selectez și merg în partea dreaptă la inspector, de unde pot ajusta zoom-ul, poziția, rotația și multe altele. Acum, dacă vreau să adaug un text sau o animație text pe ecran, este super simplu. Merg în partea stângă la Effects, caut Titles, de aici pot previzualiza animațiile trecând cu mouse-ul peste ele, apoi după ce găsesc ce îmi place, le trag în timeline deasupra clipului. Pentru a-l modifica, îl selectez, merg în partea dreaptă la inspector, scriu ce vreau,
și îi pot seta fontul, mărimea, culoarea sau orice altceva. În continuare, tranzițiile. Bineînțeles că pot să nu le folosesc, dar dacă vreau ceva mișcare între clipuri, merg la Effects, Video Transition, unde găsesc o grămadă de tranziții, care la fel dacă trec cu mouse-ul peste ele, văd cum ar arăta. Pentru a adăuga o tranziție, o trag pur și simplu între cele două clipuri și se va aplica automat. Pagina Fusion este pentru efecte mai avansate, așa că pentru început poți să sari liniștit peste această pagină. Următoarea pagină este pagina Color, unde DaVinci excelează. Pentru asta a devenit cunoscut ca fiind cel mai bun program de corecție a culorilor din lume. Deci, bineînțeles, sunt foarte multe opțiuni unde pot face o grămadă de modificări, așa că mă voi rezuma la câteva foarte simple. Selectez clipul pe care vreau să-l corectez, merg la Wheel Color și modific temperatura dacă imaginea este prea rece sau prea caldă. Apoi adaug puțin contrast, cresc puțin umbra și adaug puțină culoare. Diferența se vede imediat în doar câteva secunde de corecție. Următoarea pagină este Fairlight, care se ocupă mai în detaliu de sunet. Aici pot adăuga efecte, compresoare, limitatoare. Este practic un program audio complet integrat. Acum că am terminat cu editarea clipului, pot merge la pagina Deliver pentru a exporta clipul. Aleg una din setările predefinite, de exemplu H264, îi dau un nume, stabilez locația unde să-l salveze, aleg formatul MP4 și apăs Add to Render Queue. Apoi Render All și programul va genera videoclipul final.